Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre zilele ce urmează, despre energia ce ne înconjoară, pentru că avem lună plină și revenirea în mers direct a planetei Venus. Este un weekend pentru eliberare și pentru calmarea emoțiilor. Avem numărul 12 și numărul 13 în discuție ca vibrație. Conform cărții Cheile Genelor, numărul 12 ne spune puritate, ne spune discriminare și orgoliu, iar 13 ne spune empatie, discernământ sau disonanță, discordie. Iar aceste vibrații, 12 și 13, sunt reprezentate în tarot prin arcana spânzuratul și arcana moarte. O tranziție, o încheiere, o concluzie, dar și un început. Este moarte și renaștere, asta ne spune arcana moartea, care este și arcana scorpionului, reprezentată fiind de Pluto, poate și de Marte. Ceva ce a avut legătură cu emoțiile tale profunde, cu o răscolire emoțională, putem spune, cu ceva din trecut, cu ceva legat de părinții tăi, de rădăcina ta, de rădăcina neamului tău, de casa în care locuiești, poate fi. De asemenea, arcana spânzuratul reprezintă arhetipul pești. Îl reprezintă pe Neptun, care a intrat în Berbec, care creează acum o nouă identitate, care practic creează un nou program. Dacă este o planetă de care să mă tem și pun ghilimele de rigoare, în astrologie este Neptun. Pentru că te pune în contact direct cu câmpul de energie, cu mentalul colectiv, însă deopotrivă îți poate aduce și foarte multe iluzii și foarte multe decepții. Ești foarte deschis energetic la influențele din exteriorul tău. Balanța, ca arhetip, ne vorbește despre relații, ne vorbește despre blândețe, armonie, despre stil, despre rafinament, dar și despre echilibru, despre diplomație. Iar această lună plină ne poate aduce o mare revelație, și anume filmul vieții noastre. Sau poate că viața este ca un film. Pot fi o grămadă de metafore subtile care să iasă la suprafață, pe care să le conștientizăm, pe care să le înțelegem dincolo de realitatea materiei. Se pot concretiza lucruri care au legătură cu relațiile noastre, cu afacerea, dacă aveți una, dacă sunteți antreprenori, cei mai buni prieteni, tot felul de soluții pe care le aveți acum la îndemână. Vă rog să vă luați de aici informațiile cu care rezonați, pentru că eu citesc energia din câmpul de energie, vorbesc despre arhetipurile planetare, nu despre viețile noastre în mod dedicat. 13, din punctul meu de vedere, este un număr foarte norocos. Astfel că poate fi vorba și despre un eveniment, despre o hotărâre, despre o decizie, despre o idee care acum ia amploare. Pentru că anul trecut am avut nodul sud în balanță. A fost acea energie karmică, acea energie care ne-a învăluit pe toți, sau acel tipar la nivel de colectiv de a face anumite lucruri. Se pot destrăma alianțe, se pot forma alianțe, se poate corecta ceva. La nivel diplomatic putem vedea fel și fel de știri. În esență, această lună plină este blândă, este o lună roz, roz este culoarea iubirii și ne poate aduce eliberarea de un contract, în sensul că te poți dezlega foarte ușor energetic de lucruri care te încurcă în evoluția ta. Este ca o gură de aer proaspăt. Prin simpla prezență a arcanei spânzuratul peste weekend, ne eliberăm de orgoliu, căci el stă întors cu capul în jos pentru a vedea perspectiva, pentru a ieși din percepție. O renunțare, înțelegerea unui eveniment, unde a fost discordia, cine a cauzat-o, cine a fost orgolios, cine a fost subiectiv, și asta asigur că vă va aduce foarte multă liniște în suflet, mult discernământ. Să vedem. Arcașul. Poate unii dintre voi aveți legătură cu arhetipul Gemeni sau cu arhetipul Săgetător. Această axă Gemeni-Săgetător este axa comunicării, a cunoașterii, a intelectului. Este axa prin care cercetezi și axa prin care devii înțelept după multe probe, după multe teste, după multe situații. După multe încercări, după multe șanse într-o relație, iei o hotărâre. Merită sau nu merită? Este ca și când dintr-o dată te luminezi, dintr-o dată îți vine o idee, dintr-o dată poți lua o hotărâre.
Este, așa cum am spus, o energie blândă, dar la nivel energetic s-ar putea să vă simțiți obosiți, somnoroși. Oricum cerul este negru în 80% din timp. Un timp perfect pentru o epifanie. Uite delicatețea cu care poți să închei o provocare, cu care poți să ieși dintr-un impas. Avem numărul 9, cum l-am avut și zilele trecute, iar prin această energie feminină, prin contemplare, prin a te odihni, poți să-ți dai seama unde există un tipar foarte obiectiv, cu discernământul amplificat la maximum. Vezi detaliile. Sau poate este nevoie să vezi dincolo de detalii, să vezi imaginea de ansamblu, să faci zoom out și să vezi întreg tabloul. Întreaga poză, nu doar bucata ta. Să iei în calcul mai multe lucruri la care poate anterior nu te-ai gândit. Arhetipul leului, interesant, pentru că săptămâna viitoare intră Marte în leu și va veni cu forță brută. Sau poate este vorba despre o acțiune către ceea ce îți dorești, către un obiectiv, către un salariu mai mare, către un om drag, către o destinație nouă. Arcana puterea. Evitarea unei lupte pentru putere. O cedare, dar o cedare înțeleaptă, într-o formă foarte rafinată. O mediere, o împăcare, un armistițiu. Foarte bună energia. Este nevoie de așa ceva pentru că vedem bine ce se întâmplă în jurul nostru. Viața nu este ceea ce credem noi că este. Și sunt oameni care știu și sunt din ce în ce mai mulți care conștientizează acest lucru. Noi avem aici roluri. Nu știu dacă ați văzut filmul Avatar. Uitați-vă, poate se aprinde acolo un bec. Să vedem pe zona de relații la nivel financiar și la nivel emoțional. Venus are legătură și cu iubirea și cu relațiile și cu banii. Ea este guvernatoarea acestei luni pline. Uite, energie de vindecare. Energie prin care te echilibrezi sau poți lua niște hotărâri. Energie prin care poți să vibrezi sus sau poți să vibrezi potrivit cu un potențial partener de viață. O energie prin care te poți acum alinia la nivel subtil, din liniștea ta, din puritatea sufletului tău, la acea frecvență pe care se regăsește deja sau pe care se aliniază acum în același timp cu tine, omul potrivit pentru tine cu care să intri într-o relație dacă ești singur. Pentru cei care sunteți în relațiile de cuplu, este un weekend de armonie. Este un weekend în care puteți să vă recunoașteți reciproc meritele, puteți să vă vedeți reciproc și partea bună. Puteți să vă iubiți mult în acest weekend, puteți să călătoriți, puteți să dezvoltați ceva, să faceți niște planuri pentru dezvoltarea voastră atât la nivel financiar cât și la nivel emoțional. Este un weekend de armonie. Un weekend care vă scoate din casă pe unii dintre voi sau vă aduce liniștea, vă regenerați corpul, vă revine energia vitală. Care este desnodământul? Care este concluzia? Semințele au fost plantate încă de anul trecut. Regina de cupe, energie emoțională, energie feminină, iubire, încheierea unei agitații interioare, unei situații tumultoase, pot fi declarații de iubire, poate fi gândul cuiva, dacă cineva vă vine în minte pe parcursul acestui weekend, se conectează la nivel de plan subtil cu voi, puteți simți, așa cum vă cuprinde o căldură în corp și vă veți simți ca și când cineva vă este în preajmă. Și steaua. O conjunctură favorabilă. Acest weekend naște un potențial de armonie la nivel de relații pentru toți aceia care își doresc și care vor merge cu inima deschisă, puri și pe o vibrație a empatiei, a compasiunii către partenerul lor actual de viață sau către potențialul partener pe care îl vor găsi. Este un fel de ce am de împărțit cu tine, de ce trebuie să ne certăm, de ce trebuie să fie în permanență cineva care trebuie să aibă dreptate aici între noi. Egalitate, fraternitate, libertate, pentru că l-avem pe Pluton în Vărsător. Toate aceste planete sunt interconectate. Venus își reia mersul direct în Pești.
Venus este guvernatoarea Taurului, unde îl avem pe Uranus. Uranus este guvernatorul Vărsătorului, unde îl avem pe Pluto. Iar Pluto este cartea care reprezintă arcana moartea, transformarea. Nu este nimic întâmplător în această viață. Totul este croșetat, țesut la virgulă. Așa că vi se arată drumul, vi se arată calea, cât de aproape sau cât de departe ești de ceea ce îți dorești și cât de repede poți ajunge acolo unde îți dorești, pentru că vei avea energie vitală, vei avea tot ceea ce îți trebuie să începi un lucru, să faci ceva ce îți dorești. Ia uite ce energie frumoasă. Uitați așa să ascundem steaua. La nivel de plan material avem un 8 de monede, asul de bâte, steaua și 9 de bâte. Pentru unii dintre voi este epuizare la locul de muncă sau vreți mai mult, v-ați plafonat, simțiți nevoia să acumulați mai multe informații, să faceți niște lucruri foarte inteligente, să descoperiți lucruri noi, să învățați lucruri noi sau să vă dezvoltați. Și începând cu acest weekend, prin ceea ce gândiți, prin ceea ce simțiți, se naște acel potențial. În planul subtil, pentru că, uite, voi singuri dați tonul unei noi direcții. Fie se schimbă ceva la locul de muncă, dar este avantajos, este pentru voi, este înspre binele vostru, fie apare o nouă oportunitate, fie vă vine o idee despre o nouă strategie de atragere a unor clienți, fie cineva vă propune o afacere, nu în acest weekend ad literam, dar începând cu această perioadă, pentru că voi deja ați înțeles și ați cules informațiile din experiența voastră anterioară. Este un fel de bilanț. Putem spune așa. Poate cineva v-a rănit la locul actual de muncă, poate s-a purtat cu voi într-o formă care pe voi v-a dezavantajat. Să vedem 8 de monede ce ne spune. Un weekend în care te convingi de niște lucruri, anume un weekend în care cineva îți poate și cere scuze sau cineva conștientizează raportul dintre voi doi la locul de muncă, un coleg, un șef poate fi aici, sau o idee, o decizie foarte importantă. 3 de cupe. Un weekend în care te poți vedea cu prietenii sau un weekend în care îți schimbi starea și acest lucru atrage de la sine un potențial foarte abundent. 9 de monede, tu singur rezolvi aceste lucruri. Tu singur poți descurca o situație, ori îți intră niște bani, ori faci niște cumpărături care îți fac foarte mult bine. Ești într-o bucurie de copil. Poate fi vorba și despre ai voștri copii, pentru că avem leul aici, leul simbolizează și copiii. Poate copiii voștri fac niște lucruri și acest lucru vă aduce bucurie, vă informează, uite că am reușit, plec, fac anumite lucruri și pentru voi ca părinte este sigur că da, foarte benefic să vă știți copiii în siguranță. O decolare, un început. Dragii mei, în acest weekend puteți da startul unui nou potențial. Vă pot veni niște idei absolut fabuloase, să vă reveniți la nivel financiar, dar și la nivel de colaborare. Apar colaborări. Idei despre colaborări sau vă vine pur și simplu această informație la nivel de plan subtil și veți vedea de acum începând cum se aranjează lucrurile astfel încât voi să reușiți să faceți ceea ce v-ați propus. La nivel emoțional și aici bine. Foarte bine. Într-o energie foarte determinată, dar și foarte realistă, încheiați, acceptați o situație și mergeți mai departe, realiști, fără niciun fel de așteptare, dar convinși și siguri pe voi înșivă. Și am avut zilele trecute siguranța de sine ca și vibrație și punct de reper. Cu cât mai siguri pe voi înșivă sunteți, cu atât mai bine vă va merge. Aceasta este o ofertă de împăcare pentru unii dintre voi, un armistițiu, sau poate aflați că ați luat un interviu, o ofertă, un casting, poate aflați că cineva vorbește cu respect, cu încântare despre voi. Poate este cineva care se întoarce de la un drum sau poate vă vedeți cu un prieten foarte drag. Poate unii dintre voi vă vizitați părinții pur și simplu. Lumea ce aduce? Lumea aduce lumea. Și
și un 10 de monede, o împlinire, o bucurie, o revedere cu familia, o sărbătoare, ieșire în oraș. Este un weekend pentru veselie. Chiar dacă poate nu dansați, nu glumiți, nu ieșiți neapărat în oraș, este un weekend bun de care toți avem atât de multă nevoie. Și chiar dacă accesați clipul și nu este weekend când îl vizionați, să știți că această energie tot ne învăluie. Pentru că timpul este doar aici, în planul acesta material, fizic, tangibil. Însă lucrurile nu le manifestăm aici, le manifestăm în planul subtil. O veste care vă încântă auzul, o bucurie, familia, ceva bun în casa voastră, cu familia voastră, cu ai voștri copii se întâmplă. Mai vreau o carte de suflet pentru relații. Poate fi inclusiv o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi sau o discuție, dar care vă merge fix la suflet. Aici este o conexiune foarte puternică cu cineva și pe măsură ce trece timpul, conexiunea dintre voi devine mai puternică, mai complexă, mai profundă. Are legătură cu numărul 3, cu Venus, Venus în Pești. Iubire, Venus în Pești este în exaltare, îi place acolo, este romantism foarte mult, senzualitate și tradiție. O revedere cu cineva foarte, foarte drag poate fi, care se activează ori pe perioada weekendului, ori începând din acest moment. Uite, având în vedere că se produce luna plină, lucrurile vor căpăta sens pentru voi și le veți înțelege pe măsură ce se întâmplă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Am văzut un talisman care voia să iasă, dar m-am ferit să nu mă înțepe celălalt. Postscriptum, te iubesc. Poate fi o revenire, să știți, acum, pe ultima 100 de metri din trecut, sau poate fi în sfârșit, acum că Venus își reia mersul direct în Pești, cineva să se convingă, indiferent unde este, să fie așa un fel de termen de comparație și să se convingă, și anume de faptul că voi sunteți ceea ce au nevoie, voi sunteți. Da, amintirile au apărut și ieri, o hotărâre și o avansare, o schimbare, un progres, o eliberare, fără să ne pese de gura lumii. Uite, o hotărâre, poate a fost o separare, o despărțire între voi și cineva drag, sau nu v-ați văzut foarte mult timp, poate nu este o relație de iubire cu un partener, ci un om cu care nu v-ați văzut de mult timp și acum se poate, pentru că va separa ceva și acum se reia conexiunea. La nivel medical este un weekend în care puteți înțelege cum vă puteți însănătoși, în care puteți descoperi, sau începând cu această perioadă, descoperiți tainele vindecării, dar la nivel mai holistic, așa. Este o întrevedere pentru unii dintre voi. Mergeți la un eveniment. Iar pentru alții dintre voi este o răscruce de drumuri. Este ca și când ați ocolit, nu v-ați rătăcit. Ați fost ghidați acolo pe unde inițial nu ați vrut să mergeți. Poate unii dintre voi participați la un concurs, mergeți la un spectacol, mergeți la un raliu, la ceva ce are legătură cu automobilele. Alții dintre voi s-ar putea să mergeți în service cu mașina sau ar fi bine dacă plecați într-o călătorie sau la un drum să vă verificați mașina înainte. Karma și Aum, chakra coroană. Veți înțelege unii dintre voi niște lucruri foarte importante. Cine ce a făcut și veți privi obiectiv către aceste concluzii înțelepte, fără orgoliu, prin empatie, din compasiune, și atunci frecvența vi se schimbă, energia vi se schimbă și foarte multe lucruri bune pot veni către voi ulterior. Faetonul și lumea. Este o copleșire, este o desăvârșire, este o reușită. O reușită. Puteți avea parte începând cu aceste două vibrații, 12 și 13, de ceva absolut magnific. Trezirea la realitate, uite, aici este o sărbătoare, poate fi o nuntă, primiți o invitație sau poate este ceva legat de un eveniment, de uniunea cuiva, dar pe voi vă încântă, vă bucură acea veste.
O întâlnire poate fi o revedere, un eveniment, vreo expoziție la care poate mergeți, ceva ce vă place, sau poate fi vorba despre elucidarea unui mister, despre lămurirea unei situații, intuiția amplificată și posibilitatea să vă țineți emoțiile sub control și veți fi magnetici, misterioși, puternici. Noroc nu aduce anul, ce aduce ceasul. Un noroc chior, o întâlnire predestinată, o sincronicitate fantastică. Poate fi venirea pe lume a unui copil, poate fi un botez, poate fi un eveniment, o zi de naștere, un baby shower, ceva de genul acesta la care mergeți, sau poate fi copilul interior din voi care se bucură. Sau poate este ziua de naștere a copilului, a vreunui nepot. Avem săgetătorul, pentru că tot vorbeam despre axa săgetător-gemeni. Veți avea informațiile necesare să luați o decizie. Vă vin intuitiv, începând cu această perioadă. Aflați niște informații care vă ajută în sfârșit să luați o hotărâre. On sau no. Poate ceva ce s-a întâmplat pe data de 11. Pond. Pește. Venus în pești. Pentru unii dintre voi este alesul sau aleasa. Aflați ceva în legătură cu cineva foarte drag, special sufletului vostru. Puteți elibera un blocaj, mare blocaj, mare blocaj. Vă puteți vindeca de ceva anume. Ceva începe dacă tu ceri asta. Sau cineva își cere să începi ceva. Poate fi și nou ideea că a venit timpul să înveți să spui nu atunci când trebuie, să nu mai fii salvatorul tuturor sau să nu mai intri într-o zonă de sacrificiu cu spânzuratul acolo, un drum național și o oprire pe drumul național. Atenție la cauciucuri, atenție la tot ce ține de mașină, pentru că sunt prea multe probabilități aici. Respect din partea cuiva. Cineva vă respectă, să știți. Și vă și iubește. O persoană dragă, cineva, persoana voastră specifică, vă respectă. Respectă timpul petrecut împreună, noaptea. Fiți atenți la vise, voință. Vrea. Cine a vrut să vă iubească sau ați vrut să fiți cu cineva și nu s-a putut, acolo sare dopul, acolo încep lucrurile să se miște puțin, să vă convingeți și va fi deznodământul așa cum vă este potrivit, astfel încât voi să fiți în siguranță. Un pion. Mutarea este la tine. Mutarea va fi la tine. Vei avea posibilitatea să alegi ceva. Alegeri la îndemână. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți un weekend minunat, să vă bucurați de el, să fiți bine, sănătoși, iubiți, să vă odihniți și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!